Perfect. Ai Bă, nimica. pui, ce mi-a venit o creangă în gât. La MotoGP nu i-aș recunoaște, că nu știu după față, deci... Ăsta de la Formula 1, dar mai mici. Uite, ăsta poate e Marchez și eu nu știu. Nu mă bag la fel cu motorul încărcat, cum mă bag cu motorul singur. Nu mai nimic, asta este. Aveam Așa, un cârcel la gamba dreaptă, după ce am pornit aveam cârcel la gamba stângă, deci... Bună dimineața, internet, și bine v-am regăsit cu bine, Alex și Iulia? aici la plecarea noastră din Firenze, după mini-concediu de 2 zile din cadrul concediului. Și de ce zic mini-concediu? Pentru că am stat 2 zile perpedes, fără motor, city break, numai noi doi, mâncat pizza, băut prosecco, ce am băut aici? Aperol. De astea și ne-am odihnit și ne-am tras un pic suflu și am luat o pauză de la filmat și la editat. Dar astăzi, acum ne vedeți în fața cazării colegului nostru motociclist Alex, care ne-a ajutat super mult și mulțumim foarte mult pe calea asta. Da, că ne-a ajutat și am avut aici o cazare sigură, cu parcare pentru motociclete aici în spatele nostru, a fost perfect. Și de aici, astăzi pornim spre casă, nu știm încă câte zile ne va lua. O să povestim pe drum care e planul. Ideea este că avem acum o primă oprire. Nu știu dacă e momentul potrivit să venim să facem asta, o să încercăm la circuitul de la Mugello. Pentru că suntem aici foarte aproape, că ideea e că suntem cu 2 zile înainte, sau o zi, ca zi joi, nu? Azi joi, da. Da, cu o zi înainte să înceapă cursa Marele Premiu de aici. Mare Premiu MotoGP de aici. Da, zic că nu sunt pe motor, facem o alimentare rapidă, dăm bice și vedem ce găsim acolo. Că dacă nu-i mare tamtam, am înțeles că e posibil să ne lase chiar să intrăm cu motocicleta în cadrul complexului, nu pe circuit, dar în cadrul complexului. Bine dimineața asta înainte să plecăm spre circuit. Pentru că ne-am dat ieri să luăm pe toți banii. Am avut chef seara să oprim, să alimentăm. Și asta înseamnă că trebuie să facem acum, plecăm cu benzină proaspătă în rezervor. Proaspătă. Și să știți, dragilor, era să zic Toscana, dar nu numai Toscana, Florența au fost foarte frumoase, ne-au plăcut extrem de mult. Și în primul rând, de-abia așteptăm să ne întoarcem, e clar. Mai sunt multe de văzut, adică nu știu dacă mai sunt chiar așa multe de văzut. Am văzut așa pe fugă din... Hai să vedem și aia din exterior fără să dăm bani, hai să vedem și aia din exterior fără să dăm bani, hai să ne plimbăm în grădinile alea, hai să vedem domul și așa mai departe. Dar cred că e devenit, mai ales dacă sunteți pasionați de artă și chestii de genul ăsta. Eu personal nu sunt și nu prea înțeleg arta, nu prea e de bine. Dar am înțeles că sunt o grămadă de chestii artistice aici care ar merita văzute. Pentru cei mai pasionați decât mine. Și de aia, oricum, vă recomand și ca city break, oricând cel mai mare drag. Și cu avionul, nu numai cu motorul să veniți, dar mai ales cu motorul, că de ce mi-a zis Alex, gazda noastră, sunt multe chestii de făcut și de văzut pe aici, prin zona orașului cu motorul. I-am zis la Waze să ne aducă pe drumul fără autostradă până la circuit, pentru că era o diferență de 10 minute, adică ne-a luat cu 10 minute mai mult, dar era cu 10 km aproape mai scurt și pe autostradă am fi plătit, nu știu, pe 2 euro și ceva sau 3 euro și ceva. Cred că la fix, e mai bine atunci să ne ducă pe drumul ne-autostradă. Dați-mi ce rog, mai ne-au dus. Dacă străzile, scurțile cuiva, e ceva zone istorice, ceva zone de sedii, de ambasade, dar e foarte fain. Suntem la marginea Firenzeului. Nu știu cine a prezentat de aici. Da.
Dar ne descurcăm, nu știu ce are prioritate, ce nivel, cine se oprește, dar ne descurcăm, bă. Noi o să mergem după nene ăsta oricum. Da, da. Până la ajunge la Denis și după mai Stai că vedem. mai facem o stângă aici. Și nu aici, că aici e tot cuiva. Sunt curios dacă intră pe drum adevărat sau tot de ăsta. Ce zi azi? E joi, nu-i vineri, așa-i? Joi. E via bolognese. Pa, nenea. Pa, nenea. Pa, biciclistul. E perfect. Ce-ai Bă, din nimica. pui, ce mi-a venit o creangă în gât. Și mie spui. Și mie. Și de smertai, nu-mi dau seama dacă... Cu spini. Vezi semn de sens unic sau ceva? Iar am impresia că nu e Uite, sens unic. atențiune. bun, Da, e ați clar. atențiune. Nu e sens unic. Dacă e atențiune, nu e sens unic. Trebuie să merg foarte tight pe dreapta. În caz că ne întâlnim cu ceva. Bine, acum totul se poate să fi fost mai bine și mai ușor. Să mergem pe autostradă pentru aia 3 euro și ceva. Da. Și asta e o aventură. Da, am știut eu un drum, da. Sau bine, asta eu știut un drum Waze, pe el m-am bazat. Poate dacă puneam Google Maps-ul, mă ducea pe altă variantă fără autostradă mai ok, mai lejeră. Da, nu mă înțeleg, știu că mulți dintre voi mi recomandați Google Maps-ul și spuneți, vai, că voi mergeți cu Google Maps-ul, nu se compară. L-am încercat câteva zile, primele zile de concediu, dacă vă uitați la clipuri, aveam Google Maps-ul pe AOC-ul, nu ce folosesc. Dar nu ai poliție, nu raportează, e folosit de foarte puține lume, adică se poate raporta, dar lumea nu folosește și nu raportează. Am avut câteva situații în care eu am fost la care au raportat controle de poliție, mai ales acolo în zona Dolomiților, unde erau foarte multe. Deci nu, prefer Waze toată ziua, că nu singurul care îl folosește pe o rază de 100 km. Opa! Da, e frumos pe aici, prietene adus. Iar suntem prin via, așa? Da. Sau mă stingi? Ceva de genul. Ceva de genul. Lipa roșie. Măslin. Circulații din ambele sensuri. Ăla are stop, eu mă duc. Dar aveam camera pornită, da. Mai ne-a început nebunia. Exact cum ne așteptam, având în vedere că mare premiu acum. Ne-au lăsat să trecem, dar era un checkpoint de securitate. Și ne-au lăsat să intrăm aici, nu știu cum să zic, uite, suntem la 1 kilometru de circuit de asta. Ne-au lăsat să venim, dar avem voie să mergem numai în față să vă arătăm, să vizităm ceva, o singură chestie, vă arătăm. Când, în mod normal, Alex mi-a zis că poți intra cu motorul, nu poți să pe circuit decât dacă plătești track day, bineînțeles, dar poți să intri cu motorul în incinta circuitului, să te plimbi pe el în jur, să-l vezi, să-l... Uite, Iulia! Wow! Am ajuns! Unde-i casco? Uite aici e casco, ai zis că până aici avem voie la casco. Vedem casco? Da, e clar că nebunia de pe lume. Deci respirăm același aer cu Marchez, Da, cu Baniaia. Bun. Și crezi că dacă nu trag eu aici să fac o poză? Am zis că e ok. Ah, ok. Îmi faci o poză tără cu casca. Da. Pe motor. Stai o secundă. Hai, omul tău. Mugello. Da, puteai să mă dai jos. Faccio una foto io? No, it's ok, grazie. Grație. Stai, așa. Bun, asta e faza, în mod normal, aia ziceam, se poate intra pe în jurul circuitului, să te plimbi cu motorul, să vizitezi, inclusiv văzesc pe la paddock-uri, poți să intri. Dar nu e cazul în momentul de față, având în vedere că este evenimentul voi mâine. Deci asta este. Luăm o pauză un pic.
pun granița Italia-Slovenia pe GPS și după aia mergem mai departe către lungul drum spre casă. Zici tu ceva. Că oamenii plătesc să te audă și pe tine. Care plătesc, care nu. Vă mulțumim că sunteți aici. Ok, Andreescu. La MotoGP nu i-aș recunoaște, că nu știu după față, deci... Ăsta e de la Formula 1, dar mai mici. Uite, ăsta poate e Marc Marchez și eu nu știu. Ăla, da. Are beci, dar nu el. Ia vezi dacă vezi vreo gaură în gard undeva să oprim. Cred că e făcut în așa fel încât să nu vedem gaură în gard. Da. Nu mă gândeam că poate sunt ca la circuitele astea, la unde am mai fost. La porți, știi? Da. Și să vedem circuitul de mai de aproape. Ce aici? Nu o sens giratoriu. Ai grijă că venim. Venutia Scarperie. Că de aici mersuim pe autostradă și dăm bice. Să mai oprim în dată să luăm mic dejun undeva. Pe mine mă jăguie o foame. Poftim? Păi să mai oprim în dată să luăm mic dejun undeva, că pe mine mă jăguie o foame. Ai jumătate de sandwich, să știi, l-am tăiat în două. Da? Bravo! Da. Hai că mi închid un pic cartul, că ne auzim foarte rău. Bine! Și noi dăm bice mai departe și ne mai vedem pe drum. Deci, sincer, nu am fi Alex și Iulia pe motor dacă nu te-ar prinde ploaia în tură când suntem în tranzit. Așa ceva. Odată să mergem și noi și să fiu uscat. Pe partea de tranzit. Acum nu ne plânge că am avut numai soare și cald zile trecute, că am avut într-adevăr. Dar și pe tranzit vrem soare și cald. Mai ales că am zis, că ne simt astăzi pe autostradă și de azi mergem pe autostradă înapoi spre casă. Tocmai din cauza căldurii. Da, șur. Am făcut noi ceva? Suntem noi vinovați de ceva? Ducem vreme rea. Se știe că atunci când ne întoarcem noi în țară, se strică vremea. Așa e. E regulă. Uf. Atâta sper să nu se strice destul de tare în Ungaria, să fim iar nevoiți să traversăm fără autostrăzi. Cred că în Ungaria o să fie ei, sper, Doamne. Și eu. Să putem merge pe autostradă ca oamenii. Bilet. Și spus, gata. Mai să... Să stăm la dreapta către Polonia. Să ne declari, te rog? Ne. De la mine, dacă vrei. Am aici. Să îl pun. Gata. Bun. La dreapta către Polonia. Let's go! Let's go! Acasă la pisicii noștri! Încerci sigur în câteva zile. Cum? Și la sticla mea de apă. Ah, la sticla ta de apă, da. Uite un outlet. Vrei să ne întoarcem? Nu. Dacă ne întoarcem, azi mai stăm mulți, îți promit. Da. Bun, care nu știți, foarte pe scurt, în Italia nu există viniete, există sistemul ăsta de ticketing la autostrăzi. Practic, treci prin anumite puncte, când te sui pe autostradă, iei un bilet și mergi până satul și când cobori, bagi biletul în celălalt capăt și îți zice exact că trebuie să plătești. Și din cauza asta, autostrăzile în Italia este extrem de scumpă. Deci estimarea ce o am pentru astăzi de partea Waze nu o să ne coste undeva la vreo 30 de euro până la ieșirea din Italia. Nu, să vă faceți o idee. E exact același sistem ca în Grecia. Mi se pare că în Grecia în ultimii ani s-o mai ieftinit autostrăzile. În Italia încă e foarte scumpă. Noi acum, fiindcă nu vrem să ne mai lălim într-o spre casă, de aia ne-am și pe autostradă și tot așa o să o ținem pe autostrăzi până acasă cât de posibil.
Și asta înseamnă că o să plătim taxe de autostradă peste toți în drumul nostru. Teoretic la 1 jumate, hai să zicem că o să mai avem pauze, deci pe la 3 jumate ajungem în Ljubljana, dragostea mea. Și când Ljubljana? ajungem, da. Când ajungem acolo, o să vedem dacă continuăm mai departe spre ieșirea din Slovenia sau rămânem în Ljubljana sau în zona aia. Bine? Deci nu mai stăm în Udine. Păi nu prea are niciun sens. Că Ok. avem 4 ore 43 pe autostradă până la Ljubljana. Nu o să mai oprim. Peste 3 ore și ceva să stăm încă o noapte degeaba în Italia. Nu, e ok. E ok, nu? Da. Da. O să trebuiască noi când ne apropiem de Ljubljana să ne hotărâm. Să vedem dacă rămânem acolo sau continuăm mai departe până spre seară. Și dacă rămânem să ne căutăm cazare, bineînțeles. Ca să Da. nu dormim primul 2 de niciun apart. Deci o chestie foarte interesantă. Am intrat într-un tunel foarte lung, într-un tunel de 8 km și ceva. Și s-a încălzit exagerat de tare. Deci vedeți în bord, sunt 28 de grade, 29 de grade. Nu puteți să vă dați seama cum se trece de afară, de în fața muntelui la 19 grade și de curs de câteva minute să crească la 29. Mă trec de transpirațiile pe spate și pe genunchi și spatele genunchilor. Așa ceva n-am mai văzut. Ce interesant. Ciucli 2 sau să ciucli mai mulți? Doi. Da, 2. Din cauza asta eram tofați? Da. Nici măcar nu știu ce așa tare. Puteam să merg mai încolo să nu mai mea pe lângă. Da, trafic pe ce suntem înainte de Padova. Da. Cred că centura Boloniei e asta. Dacă sună lângă alta, care știți mai bine că nu pot să dau acum pe hartă. Da, e Bolonia. Suntem pe centura Boloniei și e foarte aglomerat. Și problema e că e și foarte cald deja. 28 de grade. Și avem o bucată bună de mers așa. Foarte bună aglomerația asta. Și problema e greu. Cu Iulia în spate și cu bagaje e greu să integrezi. Mai merge așa pe unde e mai larg, dar unde e mai îngust nu prea. Nu mă bag la fel cu motorul încărcat cum mă bag cu motorul singur. Nu mai nimic, asta este. Așa e pe motor, așa e în tur. N-ai ce face. Ei, pauză! Iulia, îți trebuie pastile, nu ții din top ceva, dacă tu are capul și astea. Am în portofel. Da? Hai să stau un pic. Ia sandwich-ul atunci din top kiss. Miau. Măcar jumătate de sandwich-ul nostru în fiecare și mai luăm un sandwich de aici. Să avem unul nou și unul vechi. Ca ciocoi. Uf. Te-ai prins? Nu. Te-ai prins? Am zis nu. Ciocoi vechi și noi. Nu. Carte. Sau poezie. Ok. Nu, chiar nu. Chiar nu știu despre ce vorbești. Cum să nu știi de ciocoi vechi și noi? Avem cumpărat ieri după masă ce nu am mâncat încă. Chestia asta, și am luat-o la pachet. Se numește scaciata, nu? Da. Zic bine, ce? Microfonul tău e la mine. E un fel de focaccia care e populară în Firenze, dar e un fel de focaccia care nu e la fel de bună ca o focaccia din punctul meu de vedere. Dar nici nu avem de gând să o aruncăm, așa că poftă bună. Și hai să dăm bici mai departe, în direcția Veneția. Benzina pe autostradă, cât era? 2 euro și un pic, nu? 2, La 0, sel. nu știu cât, sau 2, 1. Da, exact. Pe autostradă în Italia. Asta e ideea că în afara
Dolomiților. No, în Dolomiți era cam tot așa peste tot, în jur de 2, poate un pic sub 2. Restul localităților erau pe la 1,9 și pe autostradă. La selfie 2,0, 2,1, ceva de genul ăsta. Hai sus, Iulia. Dar dacă vrei să spune ei, e cu vreo 40 de cenți sau 30 de cenți mai scump pe litru. Asta e altă chestie la care nu se... Să aveți grijă în Italia. Oh, așa. Porsche, dar tot la self pui benzină. Da. Mamă, ce a transpirat. Da, e așa nădușală, Da, e foarte ciudat. Și că suntem într-o seară și nici nu e așa cald, adică ca temperatură. Sunt 29 de grade, e nu să fie cald. Da, dar nu e așa rău față de prin ce am trecut și noi soare direct. Absolut nu e așa rău, se poate și mai rău. Da, nici bine nu poți să zici că e. Bun, dăm bici mai departe. Și am pus granița dintre... Italia și Slovenia. Exact, și până acolo, până la graniță, mai avem 2 ore și 26. Și 3! 2! 1! Mamma mia! Și-o căzut mine de pe motor! Ce-o căzut? Oh, 18.000 de kilometri la mulți ani, Bela! 18.000! Am zis și-o căzut Iulia de pe motor. Doamne ferește. Și... Suntem rupți de cald. Trecut o oră jumate de la ultima pauză. Și am zis că cam asta e ținta mea, mai ales la drumuri de genul ăsta de autostradă continue. Unde mergi, fără niciun Dumnezeu, ținta mea e să opresc la o oră jumate, 2, cam acolo, intervalul ăsta. Și acum chiar avem o oră jumate. Și simțeam nevoia și de hidratare și numai bine, cam o oră jumate de mers continuu pe autostradă la 130, să zicem, așa mă ține și benzina jumătate de rezervor. Deci, practic, la fiecare pauză de genul ăsta, la o oră jumate, 2, numai bine, mă alimentez pe mine și o alimentez și pe Bela. Și vreau să o duc înainte să iau o cafea rece și eu mă așez aici și aștept cu mintea afară. Deci ce vreți, da? La pompită cele mai frumoase GS-urile, nu? Iulia și după aia GS-urile, nu? Da. De toate pe mine. M-a luat și cârcelul, nu ți-am mai zis, înainte de prima oprire la benzinărie. Ești gata? Da. Bun. Aveam Așa, un cârcel la gamba dreaptă, după ce am pornit aveam cârcel la gamba stângă, deci fai de capul meu. Toate pe mine. Îmi pare rău. Vrei să te mai las o săptămână în Italia, poate să vii? Eu cred că astea sunt simptomele când pleci din concediu, când te întorci acasă. Asta e simptomatologia. Se poate, se poate, da. E cel mai amar vin din concediu ăsta. Hai, cum ne apropiem de câte un punct care zicem că rămâne meu tot un altul mai departe. Da. De tot 300 de kilometri am venit dimineața, când am plecat și am făcut deja 300 de ceva de kilometri. Suntem șmecheri. Azi. Da. Am mutat ăsta pe Maribor. O să oprim în Ljubljana, vedem cum ne simțim în Ljubljana. Dacă mai este de unde, cât în Ljubljana și Maribor nu mai e de o oră și un pic. Bine. Hai că vedem bine. Da, absolut. Hai să dăm bici. Dă-i biceps. În sfârșit, după toate mizerile de benzinării, asta e benzină 100, da. Și le-am avut în Italia, în sfârșit o benzinărie ca oamenii, nu? Civilizație. Modernizat, da? Da, absolut. Normal. Ce amuzament am pățit aici. Am oprit să luăm prânzul la ora cât e? 2 și ceva? Acum e 3. Trei 2 jumate acum. Da. Am oprit să luăm prânzul la un McDonald's aici, o meserie de McDonald's fără pișătoare, pe autostradă în
la marginea Ljubljanei și vorbeam noi, alea, povesteam care-i mood-ul, care-i feeling-ul, drame, Iulia, supărări, că nu mai poate, e tot de casă, plângea pe aici. Și când am ajuns înăuntru McDonald's, ne-am dat seama că ambele microfoane ale noastre erau descărcate. Noi am uitat că am plecat la 7 dimineața din Firenze, din Florența. Și astea au mers 7 ore continuu, au stat pornite microfoanele, chiar dacă noi nu filmăm continuu. Na, ele tot stau pornite. Cât vlogging să descărcat. facă? Hai vlogging, sus! Și microfoanele astea. Vai greu e după McDonald's. Da, da. Deci noi nu mai stăm nici la Maribor până la urmă. Dacă erați curioși, bineînțeles că nu că ne-a răzgândit iar. Am găsit o cazare ok, cu 60 de euro pe noapte. Sper că am luat tot. O cazare cu 60 de euro pe noapte undeva după graniță. După granița cu Ungaria. Deci o să mergem până în Ungaria astăzi. Și asta a fi. Găsisem ceva în Maribor, dar mai decente ca preț. Deci gen nu prețuri de Ljubljana sau de Florența. Ceea ce era super, dar și calitatea era îndoielnică, era de prețul pe măsură. Așa că am uitat un pic mai încolo. Hai, domnișoară, hai cu viața. M-am uitat un pic mai încolo și am zis, uite-te aici. Ce minunăție, uite ce cazări frumoase găsim. Și am găsit și românește se face pe aici, pe autostradă, prin Slovenia, cu un trafic de nu știm cum îi cheamă. Da, ăsta e traficul pe lângă Ljubljana, așa era de 20 de minute dinainte să tragem noi la Mec. Bă, că așa este în continuare, nu înțeleg, se lucrează, e ceva la drumuri și poduri, habar n-am. Ce S-a închis drumul. Ce face ăsta? Nu te-a văzut. De ce se s-a închis drumul? Păi, vezi că toți șoferii stau pe marginea extremă a benzilor și la un moment dat s-au apropiat ea doi în fața ta. De-aia mi Da, s-a că închis. dormeau papuci. Dar fain așa, ce de bun simț că circulă pe lateral. În mod normal, în țările civilizate, așa se întâmplă că se blochează autostrada. Chestia asta e în primul rând nu pentru noi motocicliști, deși ne ajută și pe noi, după cum se vede, e pentru astea de urgență. Ca să vin astea de urgență, nu trebuie să stea ca în momentul ăla să părăsească carosabilul, știi? Practic ei fac loc dinainte, în avans, și în caz că vine ceva de urgență, este loc de stat. Da, vezi că sunt de treabă în general și se feresc când nevoie de oblienți. Acum, da, într-adevăr, și noi circulăm încetul și acum o să circulăm și mai încetul și cu grijă să nu aibă careva o surpriză să se trezească cu noi aici. Da, ideal e să scăpăm de... Nu mai avem așa mult, mai avem 211 km până la cazarea ce am rezervat într-un final, ca să ne obligăm, să ne autoforțăm să oprim o dată și o dată. Că era vorba să oprim la Udine, ceea ce era înainte de ieșirea din Italia cu 100 de km aproape. Și uitați-vă unde suntem. Mai avem 200 de km până în... Deci ca să știți, dacă vreodată ne auziți pe noi că ne întoarcem de undeva spre casă și zicem că ne întoarcem încet cu treabă, să știți că mințim. Niciodată în viața asta nu ne-am întors noi din concediu spre casă încet cu treabă, dar nu că îi dăm gaz, mă refer, motor, mașină și așa mai departe. Nu că mergem tare, dar mergem ca necați. Ne trezim de vreme, Alex se trezește pe la 4, mă trezesc și eu și facem pornim. Nu, la ce să mai zăbovim, nu prea luăm pauze și așa intră adrenalină și Alex ar fi în stare acum să meargă până în Cluj, adică... Absolut, de 100%, deloc. Nu știu cum să dacă până în Cluj, dar până la prietenă și în Oradea aș fi în stare azi. Nu mai știu că o să fie de rahat să trec seara, noaptea pe autostradă prin Ungaria, o să circule tale, mai ales cum e și asfaltul la nașpet de pe centura Budapestei.
Și ăla ar fi cam neplăcut de făcut noaptea. Prima victimă a oboselei, Iulia, care n-a făcut nimic astăzi. Și în benzinărie, decât să stea frumos aici în spatele meu, să fie un periscop frumos. Și și-a lăsat în benzinăria asta borseta pe o masă înăuntru și-a venit tanti după 10 minute și-a bajocorit-o în slovenă, că suntem în Slovenia. Ați văzut dată bajocoriți în slovenă? Am fost. Iulia au fost? Na, asta. Ce? Acolo, m-am căutat pe Facebook, după nume, după buletin, după alea. Da. Ce să mai zic? Nu știu ce să zic numai, thank you, it's mine. Săraca. O să-i dea Dumnezeu sănătate multă ei și la tot neamul ei de oameni buni și cu spirit civic. Așa e. Vine un camion. Vine un camion? Da. Ioi. Cum se cheamă localitatea asta? Unde ne-am luat casarea? Lenti. Lenti. Tot îmi vine să zic leci. Au! Ce mă strângi de buci? Ce buci conduci? Uite aici era ăsta. Era, uite, numărul 1 ăsta. Ah, ok. Înseamnă că am văzut 7. Gata. Villa Oliver și tura noastră, care oficial astăzi are 708 km. Mie îmi pare un pic rău că n-am mers până la Budapesta. Sunt dobor recordul. Filmezi? Da. Ce apă ne-a grăbit să filmezi? Da, dacă tu n-ai vrut să faci duș în Italia, ai zis că ți nu-ți permite religia să te speli în Italia. Dragilor, Bună, dragilor! dragilor, mulțumim că ați rămas până aici. Noi Mulțumim! ne-am încheiat programul pe astăzi. Iulia, say goodbye. Goodbye, pupicei! Somn ușor! Eu mă dau la editat, Iulia se culcă sau merge la cumpărături. La plimbare. Mă trimis tu la somn, gata! Ora Colgate! Ora Colgate, exact. Și ne vedem mâine la aceeași oră, pe același canal, doar cu mine, cu Iulia și cu Octavian Măruță. Asfaltul scați avem.